Consiliul Județean Gorj, Doina Gorjului, familia și prietenii l-au comemorat astăzi la cimitirul eroilor din Târgu Jiu, unde se află înmormântat pe Liviu Dafinescu, la 12 ani de când nu mai este printre cei vii. Timp de 10 ani acesta a fost directorul ansamblului artistic profesionist Doina Gorjului. Cel care conduce acum destinele renumitei instituții de cultură i-a vorbit prietenului și colegului Liviu de parcă ar fi fost acolo, prezent în mulțime. Mă bucur că de la an la an suntem mai mulți aici. Și tu, la rândul, să te bucuri, este un semn bun, anume că toți cei care te-au cunoscut nu te-au uitat și n-or să o facă niciodată, anume că, iată, oameni care poate nu te-au cunoscut direct, aflând despre faptele tale, măcar la această zi de tristă comemorare, astăzi, în prag de 3 februarie, se adună aici la căpătâiul tău, pentru ca, asemenea nouă, asemenea tuturor prietenilor tăi, asemenea familiei tale, să se roage lui Dumnezeu să te odihnească în pace. Deși au trecut 12 ani de când Liviu Dafinescu nu mai e printre noi, președintele Consiliului Județean Gorj, Ion Călinoiu, nu și-a putut reține lacrimile când a vorbit despre el. Am avut multe de învățat din un bun aspect și durerea de fiecare dată o am în suflet prin decesul lui. Nu pot decât să mă rog la Dumnezeu să aibă tignă și să ne poartă pe acolo unde este în celulă, așa cum a făcut-o și în viață. Liviu Dafinescu s-a născut pe 26 aprilie 1954 la Novaci și a iubit de mic muzica populară. A fost dansator, apoi coregraf, regizor și scenarist al ansamblului Nedea din Novaci. În perioada 1994-2004 a condus ansamblul artistic profesionist Doina Gorjului și poate l-ar fi condus și acum dacă o comoție cerebrală nu i-ar fi adus o moarte fulgerătoare la doar 49 de ani de viață. La înmormântare s-au venit oameni mari ai muzicii populare din întreaga țară și chiar Mărioara Murărescu, marea descoperitoare de talent de la TVR, realizatoarea emisiunii Tezaur Folcloric. În cinstea marelui dispărut a fost înființat Festivalul Dansului și Portului Popular pentru tineret Liviu Dafinescu, ce ajunge în acest an la cea de-a 13-a ediție.